dacă te lovești, nu? Bianca, mai uite-te, uite-mă cum îi dă limba pe asta. Hai, uite, bea-mă, bea. Dar încetișor. Bianca, e mesusul la mami. Doamne, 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 gata, gata, gata. Haide, te rog, mami, gata, gata, hai. Haide, nu, mami, tu. Stai, mami, ce forță ai tu. Gata, dă drumul, mami. Dă drumul, hai, dă drumul. Da, ia-l tău, mami. Ia-l mai. Săraca fetiță, gata, mă. O, săraca fetiță, Doamne. Ce, mă, cu ce să-ți dau puțin să iei? Mai un pic mânuță. Hă? Mai mânuță un pic. Dar, of, Doamne, mami, stai, dă drumul. Uite, mă, pa. Așa, mă. Păi pun puțin, încă nu te-ai. Uite ce face, mă. Puțin, da? Mai, uite aici. Curgeți-vă, mami. Curgeți-vă. Bine, lasă-i puțin, mami, uite așa. Bianca. Mami! Bianca, mami, stai așa puțin. Ai răbdare, mami. Mami, te lovești singură. Bianca, nesătura lui mami. Nu, mami, mi-ai place.